Prezentăm un BMW seria 116i, un benzinar, motor de 1.6. Trebuie să schimbăm becurile. Așa, l-am deschis. Contactul, numere numai poziția. Avem aici becurile. Haben Sie eine BMW 1.6 Benzin, 1,6 Liter. Ce fel de becuri? Muss Wechsel die Birne mit Kurzestraße H7. Avem becuri H7 pentru faza de întâlnire. Unde putem găsi așa becuri? La orice magazin, și la Peco și oriunde. Așa, aici te rog frumos să filmezi să se vadă ce trebuie. Îs aici două sârme, două siguranțe mai bine zis, care vine băgat degetul, trageți către parbrizul mașinii și îl trageți în sus, către radiator. Și mai este una dincoace, dacă țin eu și filmez eu aici. Mai este aici cealaltă, care și asta o trageți către dumneavoastră și o împingeți în spate. Habe die zwei Sicherung, muss ziehe an bei dir und dann rückwärts schieben. Und die andere in die Scheibe rein. Scheibe muss ziehe, da. Und dann kühle Richtung. Und kommt die Decke raus. Die Decke habe zwei cleme. Și avem și capacul care are două cleme care se bagă în cele două găuri acolo când îl băgăm înapoi, o să vă arăt. Și aici așa avem becul care trebuie schimbat. Deci aici este becul care trebuie schimbat, acesta. Scoatem prima oară mufa. Scoatem prima oară mufa. Așa, după care avem aici siguranța aceasta. Siguranța asta vine împinsă și dată către lateral. Haben Sie die Birne erst einmal Stecker raus und dann die Sicherung habe schieben rein und dann in die Auto rausfahren, weiß nicht was sagen richtig, da haben Sie verstehen. Und dann Birne rauskommen und dann habe diese Stütze muss stehen nach Obenseite. Muss gucken immer. Și avem acest ghid de ghidaj care trebuie pus și celălalt bec la fel, să intre pe ghidaj, drept în sus. O să fie și o traducere în limba germană, cum o știu eu. Becul, să aveți grijă să nu prea puneți mâna pe el, chit că nu are așa mari probleme, numai dacă ajunge în contact cu ulei mai mult și deci cu viscozitate, ce este ăsta, în fine, nu stau la comentat chestii din astea. Die Birne muss bringen mit die Seite, wo ist die Stahl, nichts die rein. Aber hier stehen irgendwo, kann Sie gucken. Und die Schlitze nach Obenseite rein. Und dann kommt rein oben. Und dann die Sicherung. Și siguranța rein und schieben drin, geht. Și am pus înapoi și punem și steckerul. Und die Stecker auch wieder anschlossen. Und jetzt funktioniert. Cool, ja? E foarte fain. 1. Și acum mai avem de pus capacul la loc, avem și în partea cealaltă, de schimbat și dincolo e ars. Deci capacul se pune trece pe sub cablu acela. Aici aveți motorașul și etc. Se pune aici așa, se bagă în cele două găuri de clipsat. Trebuie să-l potriviți. O să am nevoie și de cealaltă mână. Așa, după care siguranțele nu mai le împingeți. Se intre are două canale aici, unul mai sus, unul mai jos. Habe zwei
Kanäle, habe hier eine oben, eine unten, nur Schieberei die Sicherung. Hinten gleich, în spate la fel. Acum trecem în partea cealaltă, să vedem dacă avem loc să manevrăm. Hai că avem norocul, nu ca la modelele celelalte. Vine capacul scos afară, die Decke bringen draußen. Așa, la mine a ieșit și siguranța. Hop. Da, o punem la loc. Așa, nu-i problema. La care scoatem ștecherul prima oară. Na, aici s-a reparat deja. Dar înseamnă că ceva problemă îi. Înseamnă că ceva nu face contact. Trebuie să scoatem becul afară să ne uităm. Așa, am scos mufa afară. Ține cea camera să vedem. Păi aici e bine, înseamnă că cineva a umblat de-a pus becul și nu a pus bine. Becul stă bine. Și punem mufa la... Hop, iară nu mai merge. Dar ce zice, nu mai merge. Deci aici este o problemă. Ori la bec. O să scoatem becul afară. Acum mai vrea să iasă clipsul. Așa, o să scoatem becul afară. Să îl verificăm. Deci un bec se verifică așa. Deci becul e dus. Când atingea pe ele filamentul de Wolfram, vedeți, e curbat, dar normal mai puteți verifica și așa filamentele. Dați câte un bobărnac și dacă se mișcă așa, înseamnă că e rupt filamentul în el. Deci ăsta avea o problemă cu filamentul. Luăm celălalt bec. Habe bringen die zweite Birne und hier diese wann funktioniert wann ein. Die Feder, welche habe drehne Wolfram-Feder, weiß nicht sagen richtig Deutsch. Wann machen da und vibrieren da und ein bisschen stärker, die Filament ist gebrochen. Muss wechseln die Birne. Wann machen die Zündung, wann nichts. Wann funktioniert, wann nicht. Und dann diese muss wechseln. Dann kann probieren die andere Birne auch. Diese habe immer gespielt, wann funktioniert, wann nicht. Jetzt bringen die zweite Birne rein, die Schlitze oben. Acum punem al doilea bec cu ghidajul în sus, așa vine puse la acest model de far. Îl punem aici, vedem unde e. Așa, o intra pe ghidaj, punem siguranța din spate, nu mă împingem, bringen die rein in die normal Position und bringen nur diese und Stecker rein. Und da funcționează die Licht și din nou funcționează becurile. Mulțumim pentru vizionare și abonați-vă pentru mai multe videoclipuri. O să întârzi cu comentariile, că așa se eu, că n-am timp de tot de comentarii. Asta este motorul. Aici este setul celălalt becuri care nu era... Pui și capacul înapoi? Da, îl pune, cum să nu, șef, îl pune. Deci punem și capacul înapoi aici. Deci capacul aici înapoi se pune tot la fel, se bagă în cele două găuri de fixare, la care nu m-am tragem de siguranțe. Face așa. Bringen diese zurück und dann nur Sicherung klein und fertig. Nichts vergessen, die zwei Kanäle. Habe hier eine und hier auch Rine oder was sagen Deutsch, weiß nicht.
Danke, mulțumesc, vizionare plăcută!